Tora și taina și prieta rietelor, amin. Prea Sfântă Treime Miriană pe noi, Doamne, cură mărtirile noastre, din putere iartă toate faptele noastre. Sfânte, capte și tripseane puterea noastră prin numele Tău. Ca Ta este amărăria și puterea și murirea. A Tatăl și a Chinului și Sfântului Duh, Tora și prieta rietelor, amin. Doamne Miliană, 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 Doamne Miliană. Nici să ne închinăm a Dumnezeul nostru amirălul. Nici să ne închinăm și scădea la Hristos amirălul nostru Dumnezeu. Nici să ne închinăm și scădea la însăși Hristorul amirălul Dumnezeul nostru. Amin. Mărirea aceea, Dumnezeul nostru, mărirea aceea. Steapă Domnul pe Zoa ca strate și steapă în urma Dumnezeului Iacov. Să petreacă aceea ajutor din casa lui, acea sfântă din Sion, să ajută tine. Să aduc aminte cu turbarea ta și arderea ta de dip, sigur, aresită dimitea lui. Să da aceea Domnul după inima ta și toată urnimia ta să o facă. M-a necățit pe scăparea ta și cu numai Dumnezeului al nostru mângârim. Să facă Domnul toate câftările tale. Tora de că Domnul a scăpăt, unul al lui, va îndreapta puterea lui. Va lua el de pe țelul acel sfântul al lui. Niscânță să ladă cu amixărirea lor, alții cu caia lor. Și noi ne lăudăm cu numai Domnul Dumnezeu al nostru. Aici să împiedicară și căzură. Și noi ne sculăm și închisim. Doamne, scapă la mirorul și adă-ne noi, ca pe zulul să grim. Doamne, cu puterea Ta, scăsească mirorul la scăparea Ta să facă pe foc. După dora inimii a Lui, le-ai dat în Lui și de vrerea buzelor Lui, nu-i scurtașa Lui. Că El l-a așteptat cu buia buniaței, băgași pe capul Lui cărună de cheatră scumpă. De la Tine captă bani, și divești multe zile tieta ietelor. Mărire doxă, tu scăparea ta doxă și măream bestimenilor zbați peste ei. Mai dai a lui buiei tieta ietelor, al fați cărăcop, tu haraua cu țărie a ta. Ca mirorul șoare cu mutea la Domnul, la mirații lui de pânatul nu scăltină. Căzu mărerea ta peste tot exțăria tăi, în dreapta ta safă pe toți aței care ți v-au urmăchea. Palăbați peste ei ca un cireat pe foc câmpul li se spun tine. Domnul tânărerea lui vai cu treambul ei și ei vai măcă focul. Țarpa lor de peste loc vai chiară și simița lor de cheia oamenilor. Slavă mântuire contra tine, s-au mântuit la ordinile ții, nu au sână. Vai bați ei pe fugă și cu arcul tău vai aguzezi pe capul lor. Înalță-ți, Doamne, tu dușerea ta, va cântăm și va lăudăm puterea tale. Mărirea Tatălui și a Fiului și Sfântului Duh, și ora și prieta ietelor, amin. Sfânte Dumnezeale, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte miliană pe noi. Sfânte Dumnezeale, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte miliană pe noi. Sfânte Dumnezeule, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte miliană pe noi. Tatăl nostru care în tu cerul, să-mi și numele Tău, sibă văsălia Ta, să facă bolea Ta, precum tu cerul așiși pe loc. Punea noastră ți-adi ca pe zul, dă-na nouă oază și nu iartă nouă mărtirea noastră, precum și noi iertăm celor ți asipsescu. Nu după noi tu pirazmo, nascatul de acela stes. Dacă este văsălia și care este numerea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, urmat pălași dai mai prieta ieșilor. Ascapă-ne, Doamne, poporul al Tău, binecuvintează moștenirea Ta, închiseare chini peste menul creștin, peste iectul, dă-na naua și în cruțea Ta veagă poporul al Tău. Mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, tora și prieta ietelor, amin. Țel ți te tinsești pe cruții cu vremea poporul al Tău, țelui nou, zis cu numele Tău, arădările a Tale, dă-le Hristoase Dumnezeale. Că sea cu puterea Ta pe chini peste meni creștini, dă la lor închiseare peste iectul, să aibă îndată Ta tu feche de rimii, închisită a închiseare. Tora dana prieta ietelor. Iacte fără aplică și anichisită tu nu treață cu vederea.
ațeația este bună, călcăriile noastre, alăvdată, amintare de Dumnezeu. Dă anaca bană de cafețu în drept estimeilor. Apără pe ațeții băcași să-mi mândresească și dă lor închiseare de țăr, că tine amintași pe Dumnezeu. Tine chi unul binecuvântat. Lui Sfinte Iasti Văsăria, Tatălui și a Fiului și a Lui Duh, Soraș dai maștuie taietilor. Amin. Virinia Domnului snăpălă cărsim. Doamne, miluia-mă. Virinia din suștea scăparea sufletelor noastre a Domnului snăpălă cărsim. Doamne, miluia-mă. Dighineața Sfântul Văsărița Dumită și unirea tuturor a Domnului snăpălă cărsim. Doamne, miluia-mă. Doamne, miluia-mă. Mult târziu, după diaconul Daniel, de Dinisita Pretimii și a Tatăl Hristos diaconii, te duc plăruștile de-a Domnului snăpălă găsim. Doamne, miluia-mă. Doamne, miluia-mă. Și a cei care copiii stibânează tuiale, a Domnului snăpălă găsim. Doamne, miluia-mă. Timpul atențiarea aerului, timpul chiar richețul al locului tian cu elinii, a Domnului snăpălă găsim. Doamne, miluia-mă. Și a cei care întreg cristiani plus cași vitale din lănți, și a cei care sfințesc, de sclăbusiții și a scăparea lor, a Domnului snăpălă găsim. Doamne, miluia-mă. Viața ca schimba scăpați, noi dădăta siratea, inatea, gricul și nevoia, a Domnului snăpălă găsim. Doamne, miluia-mă. Apără-ne scapă din Iluiană și veaghe de când noi Dumnezare, cu garea ta. Doamne, miluia-mă. Sfânta Cheschina, prea mărisită, amărita Doamna noastră de Dumnezeu, amintătoarea și daima Gândirea Maria, cu sărții s-o adusem aminte. Prea să
Moise,
strădumiță și o preasă miletea și-a ușii și păturare care-i spusiră pe el, luară chiră și-o adusă tu adunare și scoaseră mărtirii mâncinoase către care zăcea. Astfel, om nu se stipsea și zică zboară urâte, traietul loc sfântul și contra anului. Când noi lăudăm, ei zicea că Iisus Nazaretneanul la spalga este un loc și la lăxească adesli, ținând leare anălțată Moise. Și mătrinda lui la el tuța țeți și dea tu adunare, iubițură fața, că ună față de anghel. Atunci a zis arhiereul, Desia și ți lucrul, Ștefan zisi, bărbați, frați și părinți, Dumnezeul Măriei și al lincii părinții al nostru Avram, când era tu Mesopotamie, m-a aminte ca șeadă cu el în Hâran și zisi, iese din locul tău și de la soia ta, ina tu locul ți va să-l spun. Atunci Avram înșiși din locul caldeilor și-ți duse de șizutul Haran. De-a cloții, după ți muri Fesul, în mută toaiesul loc ieșideți voitora și nu dea de chirunumii toaiesul loc nici ună-și beată de cicior. Și Solomon la drăcasă, mațel de înaltul, nu șea de tu casa draptă de mâini, cum țâții prăftul, țelui iasă scamnul și locul, scâmnicilul a cicior la meale. Ți casă va ia îndraz voia neia, zăți Domnul, ică ți loc iasă te arupas. Nu mâna mea la dră, tu te-a este, vârtoși ți-hiz, tu zvercă și distrechi, tu inimă și la urechi, voi tuta îți stați contra Sfântului Duh, că-și părinții a voștri, așiși voi, care de pufețea voștri, nu la vinară părinții a voștri, și vătămara ți fățea hăbare, dimanite vinea în dreptului, a curii voitora va feați pridor și vătămători. Voi care nu luat de mândăciunii anghelor și nu-l vigleați. Al zânta lui ei a este hirbeatul inimă la din mintea și scăricica dinții contra ei. Ma Ștefan, care era plin de Sfântul Duh, cât mută ochii în cer cu vizumărea Dumnezeu și Iisus și dea din dreapta de Dumnezeu și zise, n-ai nivel țerului deschisi și la omului Iustana în dreapta de Dumnezeu. Mai ei strigând-ale cu mare boații la stuparul regli și himusire tuti pristi el și după ți l-a scoasă la afară de citate, amina cu cheța pe el și mărtiile și la lăsară stranie niga cicioarea unui gioniții îi zățea savru și amina cu cheța pe Ștefan care se pălcărsea și zățea, Doamne Iisus, ia-i Duhul! Și cara în genunche a urlă cu boații mari. Doamne, nu ia încarcă ei cu este amântit. Și cara zâse așiții durniți.
scurai și vă înălțați capitilea voastre, că să aproachea scăparea voastră, dar apoi alea spusi, mutrițul chicloaest, ștuți poii, că nu ascot frunze, știți voi, mutrinda lor, că veara este aproape, așa-și voi, că v-ați vedeți că sadara este, să știți că aproape este văsălia al Dumnezeu. Am dreptul vă spun avau, că nu va streacă miletea este, până nu va sadară tutea estea. Țărul și locul va streacă, mazboarele meale nu va streacă. Amen.
Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfați-i țigrița Domnului. Doamne, miluiește! Țigriții plângâți ca Domnul să ne miluiască pe ei. Doamne, Ca sunt dumneata tot n-a schimbiat și-a te amărire să
aminte Domnul Dumnezeu, tu văsălia Lui. Amin. Pe tine credinciosul popor român de pretutindeni, cârmuitorii țării noastre, mai mari orașelor și ai satelor, și viitoarele Hristos armată să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe alți ctitori, militori și binefăcători, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Paralizații și mulțățiții patriarhi ai Bisericii Românești, Mironicori, Justiniani, Justinișteoptis, și aducă Dumnezeu aminte, tu văsălia Lui. Amin. Rostașii români, căci pe toate prințurile de luptă pentru apărarea țării noastre și a vieții noastre strămoșești, pentru apărarea credinței, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi pe toți, ghinimbiștii meilor creștini, să vă aduc aminte Domnul Dumnezeu, tu văsălia Lui, doraș daimaș, tu e taietilor.
Și cu
la Domnul
până cârsim. Doamne, miluia! Ațăți-văisești, ațăiții divuisești, Doamne, și asânțăști, ațăiții o aumute a tine. Ascapul mileta ta și duițeamul știrea ta. Umblarea biserică e a ta veaghiu, asânțaia ței care o vor bușuteați acasă e a ta. Tine ești prea măreți, dumnezeiasca puterea ta și nu ne lasă pe noi ațăiții o avem mute la tine. Irinia lumea a ta, hârzeai, a băsăriților a tale, a prefților, a ghinimbistimenii ei de armânească de pistitut și a șchirii a creatului este. Că tu darea bună din sus și care ța perfectă este difuză la tine, părintele aluninilor, și a țea măririi și Hristuseare și a închinare ți anălțăm. A Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, toraș daima știe taietilor. Amin. Si bănuma Domnului Dumnezetă, din torașul e taietilor. Si bănuma Domnului Dumnezetă, din torașul e taietilor. Si bănuma Domnului Dumnezetă, din torașul e taietilor. Și Domnul supărătățim. Doamne, miluia! Domnul este voi cu cara lui și cu a lui prea de oameni, toraș daima știe taietilor. Amin. Mărirea ți-a Hristoase, Dumnezeul al nostru, mărirea ți-a. Mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, și tora și dara știe taietilor. Amin. Doamne, miluială, Doamne, miluială, Doamne, miluială, Tine, Sfinte Părinte Vluisean. Ați înțeles peștirea o să amintă Hristos de alichea lui Dumnezeu al nostru. Că pălăcăriile amul sânte dalea lui, țiveaghea este băsearică, cu puterea Sfântului Cruț, cu pălăcăriile a Sfântului Ioan în gură din marmă, a cărui Sfântă Liturghie noi o avadrăm, cu pălăcăriile a îndreților și dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana, și cu a tuturor sănților asăi, să ne luiască și ne veaghe pe noi. Pălăcăriile a tuturor sănților atăi, Doamne Iisuse Hristoase, ne luiască și veaghe pe noi. Doamne, miluiește! La mulți ani cu sănătate, să dea Domnul tot vieții vreți, țâliem șate și luisite, la mulți ani sănătate. La mulți ani sănătate. Spăjibă pana mașonină, ca tu lumină dai masă chit. Ti credință știi mântuiare, la mulți ani slăbănat. Doamne, cel ce prin toate cuvântul Tău și cuvântul Pământului să Te undeva despre desfătarea și cea noastră, care pe cei care primește la mine ce luăm nu primit că nici ai mai frumos decât cei care nu sunt de desfătare. În Sfântul Dumnezeu, și Sfântul să Te undeva de tine ființare, și sfințește și ce vor gusta din ele, căci acesta se stau la că cinstea Sfinților de sau înaintea de rugăciuni Tăi, încă și spre pomenirea celor ce au săvârșit gratele și s-au săvârșit gratele de mână. Și răuiește bunele celor ce au frumusețat atât și celor ce săvârșesc pomenirea, toate cererile cele de iubire, desfătarea bunătăților tale și rugăciune. Pentru rugăciune precurate Maicii Tale și ale tuturor Sfinților,
rugăciunilor tăi. Noi ți-l avem.
una mână de armâni, acțăm, și cu una mână de preț. Oară maș eu Părintele Evanghelie, pe care știți cum mi-a puchet. Și da Dumnezeu, prota oară să nu schibă și mașunoare. Sibă mai mult. Că ți-a profusit mai este un lucru, că toate arăzile le adrăm armânești. Cântăm, jucăm, azburăm, ne înjurăm armânești. Mă duc searică, o agreșăm limba noastră. Și când vrem să adrăm un lucru bun, avem chiar desmulte. De un lucru a rău, truoară o adrăm. Și avem minte, mulți ani, sănți care își dea drebana de Evanghelie. Eu tusim o dată România, cu vioasa Parascheva de la ea și armâns. Eu sunt amuncenița Filotea, armâns. Nicodim de la Tismana, care fu protul călugă, o dată România, armâns. Și iurtusim româneaște. Nu ia mărturie. Că tu vârgărie să iurtusesc vârgăreaște, tu gârție gârțeaște. Ama noi mai eram de un sânții cu ei. Câțesc nu iurtusim, așa cum lipseaște. Și nu are nici o pălăcărie mai mare de Sfânta Liturghie. Tu Sfânta Liturghie Hristos de pună și când ne comunicăm sau nu ne comunicăm, El este cu noi cu toți. Ca fiul acasă, își are icoana, își aprinde candila, își dă-ți pălăcăria lui, Dumnezeu, eu am am adubă searică cu atât mai mult. Și tu Evanghelie-ți Hristos, cu acolo eu sunt adunați 2 sau 3 tu numai mea și eu hiu cu ei. Așa este, ama, când sunt adunați mai mulți de 2 sau 3 tu nu searică. Și când o cântăm cu toți, numai și cu gura, cu sufletul, cam mai mult pălăcăriile amintitoare de Dumnezeu și a Sănților, ne ajută tu bana este, care își de 100 de ani schimbă, și curte este, te-ați va schimbă timp. Îți da Dumnezeu ca să ne adunăm cam mai multe ori. Și Hristos le-a întreagă toate. Când noi câftăm bunii și adăm arale. Am la Hristos, toate lucrurile sunt bune. Că zății și tu vângheie, că toate sunt buni peste loc. Ama nu le lipsesc toate. Să alegem așa lucrurile care ne lipsesc. Și așa cum te trup, avem stranile și mâncarea și biarea, te suflet, ia stimași pălăcăria și regeia ce aducem al Dumnezeu. Și cu cât him mai mulți după searcă, cu atât pălăcăria noastră este ascultată de Dumnezeu. Trămulții ani sta Dumnezeu și ne avzăm și ne vedem mași cu ghini. Hristosim a Părintelui Evanghelie și a colegilor care ne ajutară azi, că avem adrat liturghie și singur. Eu psalt, tu iudim și Domnul Racu ajută. Deci nu-i prătoare. Am azi nu ne așteptam și mi hărsim mult tu că este cam alișor să adat liturghia cu mai mulți preț. Părintele Evanghelie, v-ați văzut când au zboară, să Hristosească și El că vine. Da, eu mă cam bucuresc cu armânești la Lauro. Mi-este greu ca să zburesc cu armânești. Ne află mult un malișor zboară de tu Mucănești. E Hristusescu. A Părintului George că vine azi la Ocurești, noi care nu avem asigur greu, dar așteptăm tinerii zină să adară preță și să mută biserica pe care vrem să mutăm. Dar pe Narga Pisipsescu că au mutăm. Că am dat chiar mulți ani. Și tinerii care în poia mea, care asigură preță, să o apropiască și să pot la lor lucru pe care își adară. Eu tot la fiul tău ușatic, eu am aproape 50 de ani, mi-este greu ca să apropiez cu atâtare lucru, dar uite, tinerii care vin după mine pot să adară atâtare lucruri. Asta vrem tu ți trebuie ca să apropi mai este lucru. Tora divisim slujba, vă aștept la un cafe, la un pahar ghin de arichii ca fi țiva la trapeză. Voi diziviți cu vanchinați și cu Iuliescu. Părinte Sorin, o să te conduci pe invitații la trapeza. Da? Deci de 11 minute.
Uite, Ana, fura. Ha? De fapt, mai avem un album cu descoperitura, zic un album la Orbisa Vinelor, dar nu vine, nici nu vin printora de Dumnezeu cu Crăciunul. Nu vin de mult. Da. Da? Beca? Da, da. Mara. Da? Mara era. Nu interesant, Mariana Frunzoi. Părinte, să avem invitații pe Musafiri la Capeza. Care și de vacă? Hai la casă, de la casă. Da? Cum e caștine? La putița paradesului, la putița paradesului, și-a de mana Domnului, și-a de mana Domnului, pentru ardelor de noi, pentru ardelor s-a mintărat Via oilor, am intrat în via oilor și am